Bună tuturor! Am de făcut niște anunțuri importante. O să încep cu vestea mai puțin bună și anume, astăzi, 4 mai, undeva pe la amiază, după ce am terminat de filmat previziunile pentru marți, dar și previziunea pentru următoarele 24 de ore, acele citiri de tarot care vă plac. M-am trezit odată cu un mesaj fără niciun avertisment că mi-a luat monetizarea și pe acest canal. Ideea este că ei așa procedează, ulterior vor și închide canalul, că așa o fac peste tot. Momentan, la nivel mondial, undeva 30 de milioane de canale au fost demonetizate și închise, că momentan demonetizează pentru ca YouTube-ul să încaseze doar el bani și să spună că robotul pe care l-a făcut și care elimină canale e bun și ulterior șterge canalele respective și pentru că v-am spus, vor să se transforme în ceva tip Netflix, ceva tip Hollywood, în care doar anumite vedete, creatori să pună videoclipuri, gen cum e Mr. Beast, dacă îl știți. Cumva noi creatorii de conținut care avem diferite pasiuni nu prea mai avem loc pe aici. Adică am fost buni cât am ridicat platforma, după aia se dă pur și simplu cu noi la gunoi. Adică la suport mi se răspunde doar cu mesaje automate și e clar că e un robot acolo, pentru că e ca și cum eu mă plâng că mi s-a stricat frigiderul și ei îmi răspund despre aragaz sau despre plita electrică, adică nu are nicio legătură una cu alta. Și în momentul în care le spun, îmi închid automat apelul. Plus că nu, cum să spun, problema asta este la nivel mare, deci repet, și fac apel și către celelalte canale care mă mai urmăriți. Fiți foarte atenți, încercați să vă duceți pe platformele voastre, pe alte platforme. Eu nu mai am încredere în nicio platformă, dacă e să mă întrebați pe mine. Cred că le țin doar ca să pun conținut gratuit cât se poate pentru oameni și cam atât. Dar nu mă mai bazez pe nicio platformă pentru că e clar că nu e ok. Nu e ok. Oricum, fie vorba între noi și mi-asum asta public. M-am uitat pe harta când a fost înființat YouTube-ul și m-am uitat și în ce an intră. Să știți că sunt într-o perioadă foarte proastă și aceste decizii îi pot duce în cap. Vă amintiți de Yahoo, de platforma respectivă care a dispărut așa tot din aceleași motive? Ei, așa se va întâmpla și cu YouTube-ul. E scandal mare, sunt multe procese deschise, cel puțin pe platforma X sunt foarte mulți creatori care sunt indignați, e o întreagă revoltă, adică indiferent ce postează cei de la YouTube, pur și simplu sunt bombardați cu mesaje de la creatori și au fost închise și canale mai mari decât ale mele, adică cu milioane de abonați, adică sunt lucruri mari și nu au închis doar canale de spiritualitate, să ne înțelegem, au închis așa vloguri de călătorie, canale unde erau diferiți profesori care își postau lecții pentru elevi, studenți, explicații, ce au mai închis? Tot felul de emisiuni din acestea de divertisment, ce-au mai închis. Că m-am uitat așa în mare, dar au închis deci tot ce au prins, adică nu, până când am înțeles că au închis și canale de pe la Hollywood și acolo cu siguranță o să fie scandal foarte mare, așa că trag un semnal de alarmă și către ceilalți care aveți canale de YouTube, fiți foarte, foarte atenți, puteți să căutați unde vreți voi, peste tot, e un scandal monstru care a luat amploare în această primăvară. Și pur și simplu e un robot acolo care decide ce canal rămâne și ce canal nu. Pe ce criterii ei știu mai bine, au pus acolo niște politicieni, dar numai ei le înțeleg. Că, spre exemplu, tot spun de conținut repetitiv. Bun, dar ce să fac acum? Să inventez zilele săptămânii, să inventez alte zodii? Adică despre ce vorbim? Și repet, nu-i vorba doar de canale de spiritualitate. Sunt foarte multe canale, repet, și canale educative, deci și pe acelea le-au închis. Au mai închis persoane care făceau tot felul de videoclipuri, dar repet, eu nu mă refer la România, mă refer la nivel mondial, deci au închis efectiv canale ale oamenilor care făceau videoclipuri din acestea cu inteligență artificială, dar cumva în scop educativ, nu știu, să îi arate publicului ce înseamnă un anumit concept, și așa mai departe, adică sunt niște lucruri foarte, foarte complicate în spate. În schimb, au băgat inteligența artificială pe bandă rulantă, adică mai nou, conform politicilor lor, ai voie să le folosești robotul lor, inteligența lor artificială și să-ți creezi nu știu ce față, nu știu ce clone, nu știu ce. Adică, efectiv, este o bătaie de joc în continuu. Ei
postează cei de la YouTube pe diferite platforme, funcții noi și primesc numai hate, da? Numai ură de la toți oamenii, așa că n-am nici eu ce să fac, da? Voi posta aici doar părțile generale cât de mult pot, restul le găsiți pe site-ul meu. Asta era vestea bună, am avut noroc că m-am grăbit și e aproape gata. Pe site-ul meu momentan se poate intra, puteți să vedeți clipuri, aveți și gratuite, aveți și în comunitate, dar măcar acolo vorbesc și eu liber și nu mai stați nici cu reclame să vă întrerupă videoclipurile și așa mai departe. Se lucrează și la aplicația mea, momentan e în lucru, se lucrează la urgență, că asta e situația. Și și zilele astea sunt prinsă să iau conținutul de aici cât mai repede, da? Și să-l mut pe site-ul meu și apoi și pe aplicație, pentru că nu-i de joacă, repet, adică nu-i de joacă ce se întâmplă. Pur și simplu e o bătaie de joc la adresa oamenilor și fără avertismente și fără nimic, adică nu poți să pui un robot și să decidă robotul cine trăiește, cine moare, adică hai să fim serioși. Da? Toată lumea este foarte indignată, sunt procese deschise contra YouTube, e un scandal monstru la nivel mondial și cu siguranță o să se ducă în cap, că ei acum, chiar pe 29 aprilie când a fost ziua mea, cei de la Alphabet, sper să nu greșesc, au avut cumva o conferință și au zis că că YouTube-ul a câștigat. Da, a câștigat normal dacă au luat monetizarea oamenilor și toate reclamele pe care utilizatorii le vedeau doar în casa ei bani, normal că le-a crescut, dacă n-au mai împărțit cu nimeni. Plus că YouTube-ul, să știți că a început să scadă foarte mult ca vizionări, pentru că foarte mulți creatori de conținut, foarte multe persoane care au canale, pur și simplu și-au luat conținut, au văzut că n-au cu cine să înțeleagă și au mers pe platformele lor, pe aplicațiile lor, pe alte rețele, Facebook, Instagram, TikTok, Patreon, da, fiecare își găsește locul, este și Rumble, am înțeles, încerc și eu cu Rumble, dar momentan e mai mult pe America Rumble, deși v-am spus, nu prea mai am încredere în nicio platformă, prefer să am spațiul meu în care am o siguranță asupra conținutului și nu mă trezesc peste noapte că vreun robot îmi șterge videoclipurile, îmi șterge canalul sau să mă trezesc că nu pot eu să vă arăt nu știu ce carte de tarot, că e un desen animat și el consideră că e nu știu ce nud. Pe bune. În fine, plus subiecte despre care nu suntem lăsați să vorbim. Adică nu mi se par normal, deși efectiv și-au luat-o în cap, da? Și asta e situația. Am zis să vă anunț ca să știți. Acum, referitor la site-ul meu, acolo mă găsiți, da? Chiar dacă pică canalul de tot mâine, tot acolo mă găsiți pe site și acolo aveți și traducerea audio în mai multe limbi. Vă selectați voi, scrie mare acolo, selectează limba și selectezi ce limbă vrei tu și îți apare. Da? Momentan sunt doar videoclipurile traduse audio, site-ul și aplicația sunt traduse, dar nu în toate limbile în care erați voi obișnuiți. Urmează să facem și acest demers, e în lucru, repet, nu știu cât durează, cu o săptămână și ceva, dar până atunci aveți pe site-ul meu, da, părțile. Nu, efectiv mi-am dat seama că lumea în care trăim chiar o ia foarte, foarte urât razna, din păcate, și marile corporații, să știți că au luat o raznă destul de urât. Da? Revenim puțin ca să înțelegeți, YouTube-ul spune că, de fapt, cei care pun reclame pe site-ul lor, adică brandurile mari, nu vreau să dau nume, branduri mari, firme mari, ăia nu mai vor să-și vadă reclama de la sucul respectiv, de exemplu, lângă nu știu ce conținut pe care el consideră neautentic sau că nu-i filmat cu nu știu ce camere și nu-i editat până la ultimul zâmbet, până la ultimul fir de păr și până la... Da? Însă, dar culmea, poate omul ăla chiar vrea să bea un sucul ăla cât se uită la emisiunea respectivă. Da? Adică am ajuns pur și simplu conduși de corporații foarte mari, despre asta e vorba. Da? În situația asta am ajuns și se pare că tot pe acolo ne îndreptăm. Acum să sperăm, cuplul acolo care își reia mersul aparent retrograd, să sperăm că lucrurile se mai așează, da? Pentru că Pluto, vă ziceam eu, că reprezintă puterea și vă spuneam de foarte multe ori și, Doamne, abia aștept să filmez de acum mult pentru site-ul meu, să vorbesc și eu liber. Uite, acum chiar o să vorbesc liber, că nu mă mai interesează dacă îl șterge, nu-l șterge, că deja e fără lipsă de respect, efectiv, pentru toți creatorii de conținut care au stat și au muncit atâția ani.
revenind cu Pluto acolo, să știți, vă spuneam că Pluto, din punctul meu de vedere, este micul mare mafiot, da, al zodiacului, și în Vărsător să știți că Vărsătorul ține de tehnologie, de rețele de socializare, de corporații, da, și cu siguranță și pe aici se întâmplă lucruri, da, rețele, da, deci au puterea, doar că vă amintiți cât a stat Pluto în Capricorn, câtă corupție a fost pe la nivel mare, da, și în general în lumea politică, nu vorbesc neapărat de România, eu vorbesc la nivel mare, da. Ei, acum să vedeți ce scandaluri vor fi pe partea asta. Puterea va fi la ei, dar în egală măsură lui Pluto să știți că nu-i plac lucrurile astea făcute, adică partea de mafioțeală așa lui Pluto în Vărsător, exact ce se întâmplă acum în lume cu toate rețelele de socializare, exact partea asta e partea, să zic așa, joasă a lui Pluto. Da? Și de regulă el dărâmă astfel de lucruri. Da? De regulă dărâmă astfel de lucruri. Până la urmă, nu știu dacă sunt eu în măsură să judec, dar nu mi se pare pur și simplu normal să fim tratați ca oameni așa. Da? Adică pe ei nu îi interesează efectiv, da? Nici de voi, nici de mine, de nimeni. Da? Pur și simplu și-au luat-o în cap. Da? Și-au luat-o în cap și o să vedem că deja au scăzut vizionările peste tot, că toată lumea, creatorii mari au plecat de platformă și toată lumea care e demonetizată și după aia clar îi se șterge și canalul, pleacă cu toți cu oameni de pe platformă. Asta este. Și acum, dacă ați văzut reclame până așa, pare rău, eu nu casez niciun bani de acolo, încasează doar YouTube-ul, că asta e și ideea, să demonetizeze, să lase o perioadă, să-și bage bani destui în buzunar și după aia șterge canalul cu totul, despre asta e vorba. Da? Din acest motiv o să mut ușor tot conținutul, cât de repede pot, pe aplicație, pe site și ne vedem acolo și după aia nu cred că va mai apărea aici, că nu vreau să-i las pe alții să facă bani pe munca mea. Da? Nu mi se pare normal, deci e efectiv o lipsă de respect față de umanitate. Da? Față de umanitate. Deci uite acolo ajungem când ne conduc roboții. Da? Cred că e un exemplu foarte clar, da? Că în direcția asta ne îndreptăm. Acum e doar un thriller. În următorii ani să nu ne mire să vedem și roboți pe la conducere prin alte direcții. Vorbesc foarte serios. Da? Adică trebuie să fim atenți și e un semnal de alarmă. Da? E un semnal de alarmă pentru toată lumea. Da? Și, repet, m-am uitat pe părțile, știu eu, unde, pe părțile, m-am uitat și pe hartă și tauronumerologic pentru cei de la YouTube când a fost înființat și așa. Și să știți că n-au, din păcate, un an bun. Acum și-au luat-o în cap, dar vor fi zguduiți destul de urât, din punctul meu de vedere. Foarte urât. Foarte urât, cum n-au mai fost niciodată și eu cred cu tărie că ei se îndreaptă spre ceea ce a ajuns și Yahoo și alte platforme mari. Da? E tot aceeași poveste, adică pleacă oamenii, nu mai ai, o să fie ca un oraș din ăsta gol, da? De lux, în care nu-i nimeni, în care sunt doar fantome, bate vântul și normal că o să se ducă în cap. Da? Nu mai sunt oameni, nu mai sunt reclame, nu mai sunt bani, nu mai e nimic. Da? Nu e ok ce se întâmplă, dar asta este. Și să știți că legal nu prea suntem asigurați. Acel contract care a fost semnat de fiecare creator cumva favorizează doar YouTube-ul, nu și pe noi. Da? Nu și pe noi. Eu am depus plângere la o autoritate, în fine, mi-au zis că n-au ei de a face. Deși eu așa știu, că scrie clar. Dar mă rog, nu mai comentez, că așa e la noi în România. O să aplic probabil și la alte organizații în acestea care se ocupă cu așa ceva, că am înțeles că se dau amenzi foarte serioase, mai ales la noi în Europa, platformelor respective, pentru chestii de gen. Nu prea e normal, da, ce se întâmplă. Bun, cam asta am vrut să vă spun. Deci dacă vreți, mă găsiți pe site-ul meu, mă găsiți și pe aplicația, da pe aplicație încă este în lucru cu videoclipurile, cu traducerile, cu tot. Încă mai avem de lucru. Momentan găsiți pe site-ul meu acolo tot ce trebuie și repet ușor mut tot conținutul pe site, pe aplicație. Aici o să lăs doar cum o să pot, da? Doar cum o să pot, pentru că, repet, nici nu am încredere să mai pun conținut, că pot să mă trezesc mâine că îl șterge. Da? Și eu n-am unde să stochez atât de multe videoclipuri, că costă foarte mult și n-am unde să le stochez. Da? Deci nu am cum să fac. Așa că îmi pare rău, dar asta e situația. Chiar n-am ce să fac. Eu personal sunt foarte supărată pe chestia asta. Și
cred că YouTube merită o lecție. Cred că ar trebui ca toți creatorii care sunt demonetizați să-și treacă toate videoclipurile pe privat, efectiv. Să nu mai încaseze nici YouTube-ul. Mai demonetizat foarte bine, nici tu nu mai încasezi și nici tu nu mai ai trafic pe platformă, că oamenii caută, nu găsesc și apoi ies de pe platformă. Da? Deci cam așa funcționează. În caz de poate să-mi închide, că așa mi-a făcut și cu celălalt. Mi-a luat monetizarea și după aia peste noapte l-au șters, nici nu m-au anunțat, nici nimic. Mi-au găsit motive, am vorbit cu un robot, la fel eu ziceam una, el zicea alta, complicat. Deci asta e situația. Da? Asta e situația și, repet, tare mie teamă că ăsta e doar un thriller și că, nu știu, într-acolo ne îndreptăm. Da? Și ca societate. Și aici nu-i bine. Da? Trebuie să ne gândim foarte serios. Una e să te ajute un robot la ceva și alta e să-l pui la conducere. E ca și cum să vă explic cu robotul ăla care a făcut toată treaba asta și cei de la YouTube cu siguranță nu știu, ori au pierdut controlul asupra lor, e posibil și asta, nu știu. Dar ei public spun că totul e roz și frumos. E ca și cum tu pui un robot în casă, da, și îi spui fă curățenie, da? Fă curățenie. Și el înțelege să arunce toată mobila afară, să radă pereții, să arunce lucrurile, să scoată parchet, gresie, faianță. Cam așa au făcut și cei de la YouTube. Da? Robotul ăla normal trebuia să șteargă canalele făcute cu inteligență artificială, care se făceau foarte mult, erau ca un fel de fermă de conținut, se numește, mă rog, ăsta e termenul, și cumva erau foarte multe canale. Da, care erau făcute așa, dar bun, dar trebuia să le ia pe alea și să le închidă, adică nu închizi canale care sunt de 5, 10, 15 ani pe platforma asta, adică vorbim de oameni care doar asta făceau, da? Erau zi de zi prezenți, lucrau pentru YouTube și poți să te trezești peste noapte că te dă afară, cum s-ar spune, și fără niciun motiv, fără nimic. Adică nu-i normal, da? Nu-i normal. Și revenind, mă găsiți și pe alte platforme, TikTok, Facebook, Instagram, da, repet, baza e aplicația mea și cu site-ul. Acolo e baza bazelor, că în rest m-am spus că nu mai am încredere. O să mai studiez și alte platforme, dar inițial cam atât se poate face. Vă rog să mă înțelegeți. Știu că vor fi dintre voi care vor și comenta, dar n-am ce să fac. Asta e situația. Eu nu pot să pun aici toată munca mea de toată ziua de dimineață până seară și în final, unul la mână să nu mă aleg cu nimic și doi la mână să mă trezesc a doua zi poate să-l șteargă și să nu mai am nimic, da? Nici previziuni, nici nimic. Deci nu mai este o platformă sigură YouTube-ul, nu mai este o platformă sigură și chiar îmi doresc din suflet să li se facă dreptate și să li se facă. O să li se facă pentru că, repet, au niște tranzite foarte urâte care, acum vorbesc despre schimbare, depinde ei ce au înțeles, că dacă și-au luat în cap, se duc în cap, dacă știau să acționeze, era de bine. Da? Puteau să facă un YouTube separat, cum au YouTube Music, puteau să facă YouTube Netflix, ce Dumnezeu vor ei, Hollywood, da, cu chestii artificiale, cu filme, puteau să facă separat, că nu i-o prea nimeni, nu era nicio problemă. Da? Dar asta e situația, în lumea asta trăim, probabil așa s-a vrut. Da? Probabil așa s-a vrut, cred că e criză și la ei și ca să nu se facă de râs ca și companie, probabil au mai ras așa din canale, au mai eliberat servere, au mai încasat doar ei bani, n-au mai dat la nimeni și așa le convine. Da? Eu mi-asum ce spun, nu mă mai interesează pentru că efectiv m-am săturat să stau de atâția ani cu gura legată și să nu să pot să vorbesc și eu liber, că mi-e teamă, că vai de mine, că mă prinde algoritmul, că închide canalul, că nu. Nu mi se pare normal. Suntem oameni și avem dreptul la opinie. Avem dreptul să fim liberi. Acum vom vedea ce se va întâmpla, dar revenind, pentru ei urmează o perioadă mai puțin plăcută. Da? Mai puțin plăcută. E un an destul de dur pentru ei și vom vedea în următoarele luni, că nu o să pice așa peste noapte, vom vedea în următoarele luni, în următorul an, de la anul e mai complicat pentru ei, da? Și sincer e mai bine așa. Da, fiecare primește ceea ce merită până la urmă. Da? Poate meritam și eu să fiu liberă, să vorbesc liniște și pace cu voi. Da, vă iubesc, vă îmbrățișez. Asta e situația. Am zis să fiu clară dacă tot, că până acum asta și am îmbrobodit și am împachetat fiecare informație, că vai de mine, nu știu ce se întâmplă. Acum, sincer, nu mă mai interesează și abia aștept să ne vedem pe site-ul meu, pe aplicația mea, pentru că, repet, măcar acolo sunt și eu liberă să vorbesc ce vreau, da? Și cum vreau și fără să împachetez și să astup cărțile, să nu pot să vă arăt cartea, că robotul are ceva acolo și când vede
un anumit desen, imediat se activează. Adică deja e exagerat. Da? E exagerat, deja suntem în comunism pe platforma asta, da? E dictatură, ciumai că nu-i dare nimeni dreptul la nimic, la nicio replică. Da, vă îmbrățișez, pare rău de situație, dar, repet, toate sunt cu un rost, poate a venit momentul să trăim și noi liberi în comunitate și fără să mai stăm să mai depindem de nicio platformă și de fițele și figurile oricărui robot și a oricărui om, căruia îi mai tună nu știu ce noaptea și îi face ziua. Vă îmbrățișez cu drag și ce să vă zic, mare grijă, repet, cei care sunteți creatori de conținut, cei care aveți canale de YouTube, eu vorbesc serios, foarte mare grijă. Pur și simplu închid, deci intrați pe X, dacă nu mă credeți, intrați pe platforma X să vedeți ce scandal e acolo. Și pe canalul lor de YouTube, oficial de pe YouTube, și acolo e scandal mare. Și pe alte rețele, deci pe Google, nu mai spun, e un scandal monstru pe toată chestia asta. Și acum o să plătească cine a comis-o. Vă îmbrățișez cu drag și vă doresc o zi sau o seară cât mai frumoasă și vă aștept cu drag pe aplicația mea.